arde și prietenii, ochelarii, geaca denim, și iar zbor cu alienii. Nu mă ia somn, nu iau zenii, mor zi de zi, zici că skenii. Să mă fut în el de trending, 2000 pe geantă Fendi. E cam retro, e cam trap și e cam techno, feeling de Drake cu atitudine de death row. 225 200 combinat cu KHK, de la borfaj la CEO sunt pula mea. Trebuie revezi ca mașina ta la gât, niște Biggie D așteaptă să-ți o dea urât. Ia la țăranul ăsta, nu-i din București, cu o pizdă cu care n-ai cura să vorbești. Lame shit, eu pe switch în lane shit, ay. Doar pizdele lovite se numesc hit, ay. Tot ce fac e VVS și nu-i un flex, la John Lemon. Văd o femelă bună, am ochi de demon. A vrut-o pe Miley Cyrus, în ce căcat bea. O oră mai târziu am făcut târfa din ea. Ok, autobela Hadid, simt nevoia să o alin cu degetele în clip. A zis că vrea dragoste, vreau să o iubesc deep. O țin o perioadă pe dreapta, apoi o întind. Apoi, nu că nu mai sunt, dar nu dau nici tip. Nu-i tipul meu de tipă, nu sunt tipul ei de tip. Am un trip. Eu nu dorm. Am prins câteva ore și alea din zbor. M-am trezit și-am luat-o de la cap cu spor. Eu nu mor că vibe-ul mie nemuritor. Rockstar, coaie, eu nu dorm. Alo, nu-mi serviți fără cașcaval. Aoleu, ghiozdană Gucci are tigri. Aoleu, Swarovski, unde vine Bibi. Știu că-i cel mai tare drog, nu există antidot. Să mă pot scăpa de tot. Încă port de tipă cu care stai la pipă, tipul de tipă care-ți fute filmul într-o clipă și nu se agită, știe că e în control. Nici drogurile nu iau picioarele de pe sol. Să-mi cunoști stilul de trai, ca un porumbel prin cartier, pun ciocul pe mălai și o ardai. Mai hai ca Maxim Parapantă. 006 cu aia n-aveam niciun ban, purtam aceleași haine de un an, dar mi-a întins o mână verde, un golan. Swag, swag, muie mea un geamantan. Să-mi bag direct din figuri, par genul nesigur. Atâta gheață în casă cu aia, zici că stau în iglu. Torn coniac pe marmură, pentru frații în gropa. Târfa ta murmură că n-ar vrea pe toți de bărbat. Dacă-ți fut cordian, na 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 na, nu-ți o e clon, na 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 na. Umblă horni și spartă moartă prin Berlin, îi plătesc avionul doar s-o sugă puțin. Știe exact ce să-mi facă, o ador că-i bagaboantă, casul chiar dacă nu spune tată. Băi, eu le-am văzut pe toate, chiar vrei să mă dai pe spate, arată-mi loialitate, poate stau mai mult o mine trebuie să înțelegi că sunt golan finuț. Nu sunt genul ăla, bro, să te lase despulți. Evitat scandaluri și când au ars-o prost mulți. Dar cu verii mei din Orșova nu prea te puți. Ai păreri, noi suntem generația cu superputeri. Crezi că știi ceva, ai sfaturi, atunci fă că ne întorci numai căcaturi. Crezi că știi ceva, ai păreri, noi suntem generația. Când o să fiu plecat să nu fiu uitat, că mi-am pus inima în fiecare căcat de rând și-am dat înainte și când mi-a venit să plâng. Cum pula mea să crezi că mă opresc curând, când am atâtea de materializat din gând. Aproape de toți prietenii mei din copilărie, cu care împărțeam pâinea până la ultima felie. Mi-e dor de zilele de fotbal în care jucam și pe mine mă puneau în poartă că îi faultam. Toate lipsesc, vărs o lacrimă că nu-i ușor. Unde-i copilăria mea? Coaie că mi-e dor. De clasă tot mai tare, participă la prima combinație adevărată. Face un ban grămadă ilegal pentru prima dată. E delicată situația în care se află puștanul, că a prins gustul și vede cât de ușor produce banul. Mintea stă fixată pe bani, se gândește la îmbârdeli. Munca-i pentru fraiere, el se gândește la ciordeli, la șmenuieli. Asta pură, să mă legi. Oricum n-avem lege în fronturi, decât pentru cei cu cifre cu mulți de zero în conturi. Statul mă arde, că n-am miliarde să pot să le iau de gât și să o dau cu el parte în parte. Am și un pic de carte și chiar nu mi-arde. Sunt continui studiile contribuind că nu eu dau nimănui, doar că am dezvoltat dintr-un talent de poet de pe stradă. Un talent de a sfute două palme prin membrană. Lucrez cu vibrații și energie de la zei, ca Snoop Dogg, I smoke weed every day.
Hey, am plecat suprim sub braț și între buzi un plan. O să stric Adidas design. Mai vrei niciunul. Mă luai în brațe și spuneai că nu o să mai dai drumul. Atât de îndrăgostită, nici nu trebuia să spui. Acum ești iubita lui, dar te simți a nimănui. Știi ce-i ciudat? Că și eu te simt la fel. Vrei să pari că știi ce vrei, dar nu ai niciun cel. E în regulă, du-te să râzi cu fetele. Știam că oamenii slabi și ascund sentimentele. Îți plac glumele? A zis că o să mergem în Paris, să atingem tot ce n-a mai fost atins. Margiela, Louis Vuitton, nopți în club fără de somn. A trecut de mult de iarbă, e pe cox. A stat cu vedete din fotbal și box. Vrea să o ardem pe Champs-Élysées, să numărăm de pe uneac stelele. Și jur că e o dulceață, lângă ea mă simt mereu plin de viață. Îmi dă poftă de făcut orice, îmi cresc aripi, mă îndrept spre cer, dar nu sunt decât... Ținem de mea și cea mai bună Indo. Mă joc cu creiera și lor ca pe Nintendo. Nu-i niciun job nou, doar un vechi obicei. Rotunjez venitul, bro, cu bro și mei. Spui că o iubești și o numești nevastă, dar sputem zdreanța mereu când nu ești pe acasă. Am grilzuri în gură, mă doare în pulă. De ce vorbește un prăjit? Am semnat cu diavolul, fumând iarbă într-un fotoliu. Coardă o să mă suge obligatoriu. Îmbrăcat în negru complet, zici că sunt în doliu. Odihnească-ți se împace pizda și orgoliu. Suntem 225 cu 200 băiețași. Coarda ta e goală în poză, la mine mesaj. Plictisită de droguri și viață și peisaj. I-am făcut programare la Bang în anturaj. Eu și gang-ul suntem primii, sugene ca pe linii. Produc niște ieni chinezești și bag la mas niște papa bun canangi. Când o fut fac hame ca Goku. Hentai shit, fato, îți gudui tot blocul. Am o zdreanță asiatică involuntari. Îi conduc E-Class, nu-i bag benzină măcar. Sunt tare în pulă ca Goku și atunci când e PMD mă călărește și face ca un... Face absolut orice ca să te uit definitiv. Și când vine vorba de tine, să pot fi obiectiv. Dar cred că ne leagă mult prea multe să fie ușor. Să te ștergate din trecut cât și din viitor. Zis că dacă ți-ar bunătate, o să faci pentru mine aceleași fapte. Din păcate nu știi să ascunzi ura, frate. Din păcate fake-ăre te lasă în spate. A născut o generație nouă peste noapte. Moșule, generația nouă să te îngroape. Suntem ăia cărora le zis că nu se poate. Am autoritate, fato, mă confunzi cu tatu. Faci pe deșteapta, eu te plimb și te fute și altul. Te las întreg cu supărată, golezi bancomatul. Stau de o viață între betoane, trebuie să o dau beton. Un campion într-un hanorac champion. Alerg după leafa aia ca la maraton. Sto gang-ul merge în sus, yo. Scoate muzica la produs. Sto gang-ul merge în sus, sto gang-ul merge în sus. M-am dus, după un sac și l-am adus. Sto gang-ul merge în sus. În perechea mea nouă de șlac, mă văd cu bro să iau ceva de pipat, și m-am tirat bro cu marfa la ciorap. N-am nicio panoramă, am doar frazi de pe altă mamă. Unii n-au măcar idee ce înseamnă, dar cu băieții mei pot să mă leg la rană. Și poate că nu-ți vine să crezi, fato, nu am timp de sentimente. Văd prea multe coarde bune la concerte. Formele lui Cardi B le fac atente. Și poate să fie slow că tot le fur repede. Banii peste strânțe, ambele le atrag. Mă duc la faptul cu aia eu nu mă trag. O singură viață și nu o să mor sărac. Vreau să iau lui mama o vilă cu lac. Nu mai dăm în cum eram dacă și cu parcă eram în aceeași barcă. Hai din aceeași mahoară, eram în aceeași ceartă. Am făcut din ea o artă. Era și timpul să fugim dracu odată. Cherescu prescrie un joint alin. Pufă e unul ca să te calmezi. Poate stai pe coaie chill și nu mai comentezi. Textar, ey, ey. Le mixăm, remixăm, testăm, ey. Să pun pasiune în mesaje când le scriu noaptea târziu. Mereu simți că sunt pe bune și îți place, dar nu știu altfel cum să fiu. Simplu, e super simplu
Suntem oameni și ne schimbă timpul. E atât de simplu, e mega simplu. Nu te folosi de mine că nu-s tipul. Cereți iertare de 1.000.000 de ori. Asta nu o să te schimbe, vei fi târfă până mori. Treaba-i de sărița, așa s-a recomandat. Mi-a zis că nu poate fi văzută cu orice bărbat. Dar eu sunt artist, am dat un număr de contact și-au futut-o, pot zice că m-a influențat. Are cum să nu-mi placă, știe exact ce să facă. O ador chi vagabondă, asuca dacă nu spune tată. Bă, eu le-am văzut pe toate, și-a trebuit să mă dai pe spate. Arată-mi loialitate.